tuturor și bine am găsit la un episod. Suntem aici la Lester. Și hai să dăm drumul la treabă. Suntem aici la un heist. Este un heist destul de greu. Bine, adică acum e decât pregătirea la heist. Știți? Că să dau skip. Am pot. Acum trebuie să dau. Așa, bun. Uite cu mașinuța noastră. Da. Mergem aici și o străsc, spargem niște nebunii și facem mulți bani și chestii. Da, bun. Hai să vedem. I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. For starters, they don't put witnesses up in multi-million-dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account. Și acum trebuie să mergem la un magazin de bijuterii, să facem poze la ventilație și la camerele de supraveghere. Numai tâmpenii. Cred că acolo o să pun pauză pentru că o să... Da, o să pun puțin pe pauză până facem toate nebuniile. Alea. Adică eu am făcut misiunea asta, am făcut heist-ul. Hop. Aici a fost, da, aici. Okay, let's get this done. Ajung acolo și o să pun o pauză. Da, așa pun tu. Vezi că ajung... Ia, a, da. Ventilation cameras. Acum merge ca domnul, așa, încet. Știi, bun, o să pun o mică pauză și o să revin. Bun, deci am revenit. Hai să mergem la mașină. E nebun. Bun. Aoleu. Așa. Ia să... Am... Așa. Ia uite. Așa. Hai să ne aruncăm de geam. Că nu e mare chestie. Sper. Ați văzut? Ce frumos a căzut la faza aia. Bun, hai să nu ne mai prostim și să mergem. Mergem către mașină. Și am făcut, cred că și misiunea asta, nu? Da. Let's go back to the garment factory. I called ahead and told him to start setting up the information. Bun. So, what did you see? Nothing that'll cause undue complications. Yeah, it looked like a simple setup. Let's broadcast this to a remote server. We might be able to wipe the remote. Security guard on the door. He won't want to die from the chance to rub his nose in it. Cât am filmat? 4 minute, bun. Hai să vedem. Să mergem către acolo. So, we go in when it's open then. Right. Once we melt down the gold, we cut the rocks. Bă, du-te la naibă. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. Might be able to flip that another way. I'm listening. Wait till we get back. About the crew. Yeah? There's this kid who's been helping me. Maybe we can cut him in. I don't work with amateurs. He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. Good kid, Lester. You know what they say. It's your funeral. One of them at least. Am făcut din gură, n-am făcut din gură. Chestia asta
Din gură am făcut. Tot din gură. Deci mașina. Am filmat 5 minute. Bă, nu sunt sigur dacă mai am timp. There's two Hai ways să I vedem. see of doing that. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bites. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging Adică off să the Del intrăm Perro direct, freeway. You nu, lose the cops in there and meet a să truck dăm in the cu LS River. de la fumigere. Da, mă, da. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it? Asta. You've grown wise and cautious in your old age. Okay. Select personnel with that. Now the driver, Eddie Toe. Now you can count on him to get you out of a spot. Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy, Gus Moda, he's a pro. Not much of a hacker. Back office, but this is the person who will determine how long. Paris. Good. Feminine. That look good to you? Great. I'll do some research on it. Yes. Good. Mission passed. Bun. Uite, vezi? Pregătire pentru heist. Bă, acum nu știu dacă avem timp să facem și heist-ul. Asta chiar nu știu. Dar sunt pe Franklin. Vedem dacă vrea să facă heist cu mine. Hey man, it's me, Michael. What's going on? Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down. So, well, I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high. But you might learn something, if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere. Thank you. Maybe one day you can put together your own deals, your own jobs. So. Bun, am revenit, am pus din greșeală pauză, dar hai să vedem. Mergem aici la un semn al întrebării, mi-am notat eu pe hartă. Și hai să dăm drumul. Avem 1000 și ceva. Perfect. Am făcut misiunea aia, după cum știți. Uite ce frumos se vede. Țar! Săracul a și murit. De fapt, nu că aș murit, am și scos roata, ia uitați. După cum vedeți, în exclusivitate. Se vede? Nu se vede. De fapt, se vede puțin. În exclusivitate am scos roata unui om. Să simt că așa. Deci, stați așa, să dau mai așa. Deci, în exclusivitate, dar nu. În exclusivitate am scos roata unui om, se vede? Hai că acum să mai vedem mai bine. Da, deci am scos roata unui om. Bun. Deci, da. Sufletul mă duce în mare. Oh, mamaia, Maia, Maia. Oh, mamaia, capul de la atâta soare. Oh, mamaia, vroiam să iau motocicleta. Oh, mamaia, poate eu iau o stuia. Oh, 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 mamaia, capul de atâta soare. Oh, mamaia, sufletul mă duce în mare. Oh, mamaia, Maia, Maia, Maia.
Avem de alergat. Maia. Oh, Maia. Da. Haide repede. Hai că trecem pe buleaca asta, că noi trișăm. Trișăm foarte frumos. Dacă ați ști voi cum trișăm. Uite de la aia ce softică, vezi mă? Softică. Asta înseamnă ofticos. Ce mă ofticată, naiba? Naiba ofticată. Ce ofticată, mă? E ea, știi? Capul de atâta soare, oh, Maia, sufletul meu cel mare, oh, Maia, oh, Maia, oh, Maia, cel mare, oh, Maia, cel mare, oh, Maia, a cam obosit ăsta. Stamina lui este dusă. Haide. Așa. Hai că mai e puțin. Un checkpoint. Haide, Michael, haide. Nu e timpul. Nu. Haide, nu. Nu! Fuck! Ce naiba? Bă, vreau să trișez. De ce nu pot să trișez? Uite-te și tu, ăsta e prost? Dă-te, bă, naiba. Ce naiba? Baterie de scurt. Dar bun, băieți, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Uitați, dacă v-a plăcut, să lăsați un like, un subscribe, un share și un comment. Și eu o să fac cursa asta off camera. Și da, să lăsați un like, un subscribe, un share și un comment. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!